Invizibile și lacome, găurile negre sunt unul dintre cele mai sinistre fenomene ale spațiului cosmic. O astfel de gaură neagră se află chiar în mijlocul căii lactee, galaxia noastră, iar oamenii de știință spun că ea a devenit, cu trecerea timpului, din ce în ce mai lacomă. Prezența unei enorme găuri negre în centrul galaxiei noastre a fost descoperită de National Science Foundation în 1998. Undeva în centrul propriei noastre galaxii, se pare că acționează cea mai mare gaură neagră observată vreodată în Calea Lactee. Aceasta este, de fapt, și cea mai apropiată gaură neagră supermasivă față de planeta noastră. Găurile negre sunt formate din rămășițe de stele distruse. O gaură neagră este o regiune din spațiu care are atât de multă masă concentrată în ea, încât niciun obiect din apropiere nu poate scăpa de atracția ei gravitațională. Gaura neagră are o masă de 2,6 milioane de ori mai mare decât cea a Soarelui. A fost botezată de astronomi Sagittarius A datorită apropierii sale de constelația Săgetătorului. Masa ei este determinată de astronomi în funcție de efectul colosalului obiect asupra stelelor care orbitează în apropierea centrului galactic. În ceea ce privește diametrul lui Sagittarius A, echipa a descoperit că aceasta este de 50 de milioane de kilometri. Această mărime redusă indică faptul că masa centrului galactic este încă și mai densă decât se credea în urma măsurătorilor anterioare. Acest fapt, susțin cercetătorii, demonstrează încă o dată că obiectul ascuns acolo trebuie să fie o gaură neagră, pentru că în prezent nu există nicio altă explicație rezonabilă pentru care o masă atât de densă este cuprinsă într-un spațiu atât de mic. În 1995, folosind telescopul Mauna Kea în Hawaii, Gheza a început să urmărească mișcarea 200 de stele din apropierea centrului galaxiei noastre. A descoperit 20 de stele ce au arătat semnale influenței a unor forțe gravitaționale extreme. Aceste stele se învârteau în jurul găurii negre la viteze de până la 2 milioane de kilometri pe oră, aproape de 10 ori viteza lor normală. Gheza a făcut observații folosind o tehnică numită Infrared Speckle Interferometry. Procedura folosește calculatoare pentru a analiza sute de poze de înaltă calitate și de mare viteză. Rezultatul? O imagine de 20 de ori mai bună decât celelalte făcute prin alte tehnici. Folosind această tehnică, în 1995, Ghez a observat dispariția unei stele care a fost la un timp cel mai apropiat obiect de gaura neagră. Dacă steaua a fost absorbită în gaura neagră sau pur și simplu a intrat în spatele ei, oamenii de știință nu pot să știe. Gaura neagră nu poate fi văzută precum că acționează ca o trapă pe o singură parte pentru lumină. Este posibilă, însă, detectarea de radiație care rezultă din intrarea în spațiul fără de întoarcere a gazului și a prafului cosmic de pe marginea discului găurii negre. Studiul a arătat că această cantitate de radiație, deci de materie absorbită de gaură neagră, este de 2 ori mai mare decât ultima cea mai mare cantitate observată. Folosind o tehnică specială, cercetătorii au mai observat că această creștere reprezintă cea mai mare absorpție de materie din ultimii 25 de ani. O posibilă explicație ar fi apropierea de galaxia noastră a unei alte găuri negre, S02, în timpul verii lui 2018, fapt ce face ca o mare cantitate de gaz de la steaua moribundă să fie capturată de Sagittarius A. O altă posibilitate implică un obiect bizar, denumit de cercetător G2, care este cel mai probabil o stea binară, un sistem în care două stele se orbitează reciproc. Gaura neagră ar fi putut deprinde un strat al celor două stele, fapt ce ar putea explica creșterea masivă de radiații de pe marginea discului. Noi nu avem de ce să ne temem deoarece gaura neagră supermasivă se află la 26.000 de ani lumină de Pământ și nu prezintă niciun pericol la adresa planetei noastre. Dar niciodată nu putem ști ce ne pregătește ziua de mâine, așa că fiți pe fază și nu uitați să vă abonați la acest canal dacă v-a plăcut materialul și apăsați clopoțelul pentru a fi notificați când apare un nou documentar. O zi frumoasă vă doresc și până data viitoare vă salut!